Joi seară, Aula Magna a Facultății de Istorie, Filozofie și Teologie din cadrul Universității Dunărea de Jos din Galați a fost gazda conferinței Creștinii și crizele lumii contemporane. Invitatul de seamă a fost înalt preasfințitul Părinte Serafim, Mitropolitul Ortodox Român al Germaniei, Europei Centrale și de Nord. La eveniment a participat și înalt preasfințitul Părinte Casian, Arhiepiscopul Dunării de Jos. Crizele fac parte, aș zice, din viața noastră și ele pot fi un motor de ca viața noastră să înainteze. Dacă știm să gestionăm aceste crize, dacă știm să le rezolvăm prin dialog. Există și este nevoie de o cultură a dialogului, cu care nu prea suntem obișnuiți să dialogăm, să întrebăm, să ne sfătuim, să luăm o decizie după mult sfat, cum ne învață părinții bisericii, ca să depășim aceste crize. Manifestarea a fost organizată de Asociația Ortodoxia Tinerilor în cooperare cu Arhiepiscopia Dunării de Jos și filiala Galați a Asociației Studenților Creștini Ortodoxi din România. E o temă pe care o considerăm importantă pentru vremurile pe care le trăim, în sensul că sunt creștini care au nevoie să cunoască care e poziția bisericii în situațiile de criză pe care le trăim, în contextul tragediei de la București, în contextul crizei refugiaților în toată Europa, în contextul atentatelor teroriste de la Paris și altor atentate din Europa. Înaltul Serafim a reușit foarte frumos să ne dea o poziție echilibrată asupra, o poziție duhovnicească asupra felului în care să vedem lucrurile. Înaltă preasfinția sa, Serafim Joantă, a pus accentul foarte mult pe naționalism, pe faptul că noi românii nu suntem destul de naționaliști cum ar trebui să fim față de cum sunt alte popoare. Și mi-am dat seama că fiecare dintre noi, începând cu mine, însă trebuie să facem ceva în privința asta, să fim mai naționaliști, mai buni unii cu alții. Nu putem răzbi prin hățișurile lumii contemporane decât cu Hristos și noi toți mână în mână, nu luptându-ne unii cu ceilalți. După conferință, cei doi ierarhi au dialogat cu tinerii prezenți care au adresat întrebări legate de tragicul eveniment de la finalul lunii octombrie din București. De asemenea, s-au discutat și alte aspecte privind nevoia tinerilor de a comunica mai bine cu preoții din parohiile lor.